botanică. Fă bălanică, vin golanii cu atitudine balcanică. CABRON și-a luat placă. Dar de-abia acum începe să o desfacă. Dă 10 boxe de-alea mari și volumul la maxim să-i acopere pe lăutari. Yeah, și dăm și 2 de-alea bune să urce pe cine haterii să facă spume. Nivelul 1, 2, 3, 2 tare tare care frenul lui Andrei. Că ești în casă, în club sau pe frecvență, o mână sus e apelul de urgență. Și nimic nu mă scoate din stare, stare nebună care nu mai dispare. Că lumea dă din numeri și din picioare, dau de tare. Că ne place o dăm tare, noi dăm culoare. Facem totul natural, spargem gheața de la mare. Noi o dăm tare, noi dăm culoare. Facem totul natural, spargem gheața de la mare. Mi se spune GW ghiși și ne trebuie să o dea tare. Atât de tare încât nu vezi nici la reluare. Replay, day play la motoare. Astă seară avem efecte speciale. În continuare, repune și verde ca să-i dea culoare. Dar nu mult să nu pleci la culcare. 1, 2, am un apel în așteptare. Sunt încă în picioare, dimineața pe răcoare. Hai dă-o tare, frate, că nu se mai poate. Toată lumea vrea activitate. Paharele sunt goale, uscate. Hai toarnă în toate, se poate? Că ne place o dăm tare, noi dăm culoare. Facem totul natural, spargem gheața de la mare. Noi o dăm tare, noi dăm culoare. Facem totul natural, spargem gheața de la mare. Și ies din club și e bine, bine, bine de tot. Merg încet, dar drept și chiar fără efort. Știi, să se audă tare albumul nou. De unde? Din România până la Chișinău. Așa că, yeah, 2 tare, 9 da nasol. Când te plictisești de terasa de la City Mall. Văd în culori de zici că sunt România. Te-aș înjura, dar mi jenă de Doamna Maria. Și nimic nu mă scoate din stare, stare nebună care nu mai dispare. Că lumea dă din numeri și din picioare, dau de tare. Că ne place